Iar cam atât a fost povestea. Cum a fost? Mi-a plăcut foarte mult. Te rog să mai zici una. Nu mai știu ce să zic. N-am idei. Doar pe asta o știu. Tu știi? Păi nici eu nu știu povești. Chestii vină încoa. Iche. Oh, nu, ce to? Cum ai venit tu aici? Sunteți cei mai buni prieteni ai mei. Oh, Pisi, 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 ce drăguță ești. Foarte drăguță ești. Maculchite, ce zici să facem? Nu-l vezi pe Bloienat? Șoptește lui Pisi aia, ce-o fi ea. Dar tu înțelegi ce zic? Nu prea îmi place ce tot face. Adică nu ne bagă în seamă atât de mult, nu prea vorbește, e cam plictisit pe bune. Da, eu înțeleg, dar el poate să facă ce vrea, adică e pisica lui, e treaba lui, dar știu că ai dreptate. Știu de tot ce zici tu, doar că el poate să facă ce o vrea el. E sara lui, el e treaba lui, pisica-i treaba lui, e pisica lui, eu n-am ce să-i fac, chiar dacă nu ne bagă în seamă, aia e, noi ce să facem? Nu mai pot, dar pe bune, ce-i asta? Pisi, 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 miau, pisi, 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 ce drăguță ești, Pisi, foarte drăguță ești, Pisi, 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 pisi.